că să dea fratele meu. Păi bă, mi-ai rupt inima, bă. Aveam încredere în tine. Bine, nu te cunosc, dar m-ai făcut să cred că ești prieten cu mine, că n-aveam prieten la momentul ăla. Nu știu ce. Și morții mei s-a întâmplat acum. Ce vrei să fac? Dacă era doar unul și nu erau trei, abei... Acum eu încercam să dau așa moale, să nu înjur, să astea, că erau trei, mâncava și voiați să nu mai aveți regele României, voiați să mor. Acum, pe bune. Am simțit și așa, să nu fie mai rău, să fie micuț, că și voi făceați la fel în locul meu, nu mai fiți nebuni, nu mai ziceți bă, ca așa, că am 50 de kg, nu vă mai luați de mine. Bă, da, acum pe bune vorbind, chiar mi-e milă de băiatul ăsta care s-a luat de mine. Că am auzit că a crescut singur, că n-are familie, că a fost amărât, că are tulburări mentale și chiar aiurea, gen mie. Nu contezi, dar mi-ți lumea că ești boss. Ești o cârpă de la Gucci, am șters cu tine pe jos. Piesa asta e hit, îți place, ai ascultat-o. Sună e hit, îți place, l-ai auzit. Și de când l-ai auzit, de atunci l-ai pe repeat. Să-mi scuzați vocabularul, eu sunt tipul elevat. Trebuia să-i dau o lecție, l-am distrus, s-a terminat. A zis Velea că mă bat. Ești prea nebun, nu am pe cine, mă. A zis Velea că mă bat. Ești un sifonafon, nu te bate nimeni, fă. A zis Velea că mă bat. Ești prea nebun, nu am pe cine, mă. A zis Velea că mă bat. Ești un sifonafon, nu te bate nimeni, fă. Ți-l-am distrus, s-a terminat. Sunt rege pe România. Tu te crezi rege când de fapt ești un bufon. Tu încă plătești chiria. Sunt prea ok ca să mă afecteze popândăi de ăștia. N-ai tu pe ești cavul meu. Vini la curve la Ringran la mine la hotel. Stai un pic, stai să te iau un pic de ureche. Ce? Asta e ta? Da, mă, stai un pic să te iau de ureche, băga mea și pula în familia ta. Bă, stai mă, frate, și nu mai Ce? Nu mai fi așa. Tu ești stabil, nu? Bă, aiurea mă, frate. Abia mi-am vândut eu aparatul meu de păcădele și am făcut 2000 de euro. Așa că îl rog băiatul să zic, hai dă-mi un leu, eu am să zic, hai băiatul dă și mie 170 de euro dacă tot. Deci cerșeala Băi, există cerșeală și pe intermediul online. Voi să nu ziceți, frate, că românii sunt proști, man. Uitați-vă, Desul e cel mai deștept om pe care l-am văzut eu vreodată. Îți dai seama că unor oameni, și nu chiar 100, cred că minim vreo 200 de oameni clar o să-i doneze ceva unde sunt. Acum o să fie ori o sumă de asta de semnificativă, cum ar fi un euro sau 2, care înseamnă cred că vreo 8 lei, 10 lei, sau o să fie și oameni care o să-i doneze 100 de euro și după aia ce, o să-l vezi cum o să se laude iară în fața camerei că uitați băi ce ceas mi-am luat și după aia ca ultimul cerșetor o să vă mai și mulțumească și o să vă dea și un Doamne ajută și de toate alea. Asta aștept. 2000 de euro, nici nu discut. 2000 de euro. Și donații, dacă îmi donați, să zic, până în 7000, până în 8000, până în 9000. Eu banii ăia am să-i dau la o școală ajutătoare. Pentru copiii de la școala ajutătoare. Dar dacă îmi donați până între 13.000 și 15.000 de euro, am să îmi iau ce vreau eu. Deci încă o dată să recapitulăm. 2.000 de euro și vreau să-mi donați între 13 și 15.000 de euro. Ca să-mi fac poftile. Pentru că voi mă iubiți. Și dacă mă iubiți, trebuie să demonstrați. Înțelegeți? Eu nu oblig, nu cerșesc. Nici nu impun. Are tata și din ăsta. Vățuc, miau. Opa, Nelson, pă, ce ai făcut, fratele meu, că aia se numește deja manipulat.